Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru credincioșia Ta, auzi-mă întru dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrășmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcutu-mă să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăutru meu. Adus-mi am aminte de zilele cele de demult. Cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Întins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit duhul meu. Nu-ți întoarce fața de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine-mi este nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrășmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Întru dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate și stârpește pe vrășmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Către Născătoarea de Dumnezeu, acum cu o sârdie să alergăm noi păcătoșii și smeriții și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului, Stăpână, ajută-ne! Milostivindu-Te spre noi, grăbește-Te că pierim de mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii Tăi deșerți, că pe Tine singură nădejde Te-am câștigat. Stăpână, ajută-ne, milostivindu-Te spre noi, grăbește că pierim de mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii Tăi deșerți, că pe Tine singură nădejde Te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea, Născătoare de Dumnezeu, pururea ascune puterile Tale noi, nevrednicii, că de nu ai fi stat Tu înainte rugându-Te, cine ne-ar fi izbăvit pe noi din atâtea nevoi? Sau cine ne-ar fi păzit până acum slobozi? Nu ne vom îndepărta de la Tine, Stăpână, că Tu izbăvești pe robii Tăi pururea din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată, întru fără de lege m-am zămislit
și în păcate m-a născut Maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Stropie-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi, auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și duh drept înnoiește întru cele dilăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii tale și cu duh stăpânitor mă întărește. Învoța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincios la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de-ai fi voit și jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta, Sionului, și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. De multe ispite fiind cuprins, către tine alerg căutând mântuire. O Maică a cuvântului și Fecioară, de rele și nevoi mântuiește-mă. Asupririle chinurilor mă tulbură și de multe necazuri se umple sufletul meu. Alină-le, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine, ceea ce ai născut Mântuitorul și Dumnezeu, te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând, acum îmi întind sufletul și gândul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind bolnav cu trupul și sufletul, cercetării celei dumnezeiești și purtării tare de grijă, învrednicește-mă tu, Maica lui Dumnezeu, ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Doamne, cel ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, tu pe mine mă înturești într-o dragostea ta, că tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire, unule iubitorule de oameni. Folositoare și acoperământ vieții mele te pun pe tine, născătoare de Dumnezeu Fecioară. Tu mă îndreptează la adăpostirea ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Te rog, Fecioară, risipește-mi tulburarea sufletului și viforul scârbelor mele, că tu ești mireasă dumnezeiască, pe Hristos, începătorul liniștii i-a născut, ceea ce ești de Dumnezeu fericită, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Ceea ce ai născut pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția afacerii de bine izborește-o tuturor, că toate le poți, ca una ce ai născut pe Hristos cel puternic, într-o tărie, una prea curată, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind cuprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor, tu, Fecioară, ajută-mi. Cer ajutorul tău, Fecioară, că pe tine te știu comoară de tămăduiri, neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Izbăvește de nevoi pe robii tăi, născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la tine scăpăm, ca și către un zid nestricat și folositor. Caută cu milostivire, cu totul lăudată născătoare de Dumnezeu, spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu din adinsul strigăm către tine, născătoare de Dumnezeu stăpână. Vino de grab și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce ești singură grabnic folositoare. Am auzit, Doamne, taina rânduielii tale, am înțeles lucrurile tale și am praslăvit dumnezeirea ta. Tulburarea patimilor mele și viforul greșelilor mele alinele, ceea ce ai născut pe Domnul îndreptătorul, dumnezeiască mireasă. Chemând eu adâncul milostivirii tale, dă-mi-l mie, ceea ce ai născut pe cel milostiv și pe mântuitorul tuturor
celor ce laudă pe tine, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Îndulcindu-ne, Preacurată, cu harurile tale, ție cântare de mulțumire cântăm, știindu-te pe tine, Maica lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejde și întărire și zid de scăpare nemișcat câștigându-te pe tine, ceea ce ești întru tot lăudată, de tot necazul ne izbăvim. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu poruncile tale și cu brațul tău cel înalt. Pacea ta dă-ne nouă, iubitorule de oameni. Umple, Preacurată, de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria cea nestricată, ceea ce ai născut pricina veseliei. Izbăvește-ne pe noi din nevoi, născătoare de Dumnezeu curată, ceea ce ai născut izbăvirea cea veșnică și pacea care covârșește toată mintea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Risipește negura greșelilor mele, dumnezeiască mireasă, cu strălucirea luminii tale, ceea ce ai născut lumina cea dumnezeiască și veșnică, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tămăduiește, curată, neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării tale, și sănătate cu rugăciunile tale dăruiește-mi. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și Lui voi spune necazurile mele, că s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad, și ca Iona mă rog, Dumnezeule, din stricăciune scoate-mă. Cum am mântuit de moarte și de putrejune firea mea, care era ținută de moarte și de putrejune, pe sine însuși dându-se spre moarte fecioară. Roagă-te Fiului și Dumnezeului tău să mă izbăvească și de răutățile vrășmașului. Pe tine te știu folositoare și păzitoare prea tare vieții mele fecioară, care risipești tulburarea năpastelor și izgonești asupririle diavolilor. De aceea mă rog totdeauna, izbăvește-mă de stricăciunea chinurilor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Pe tine, Fecioară, te-am dobândit ca un zid de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare într-o necazuri. De lumina ta pururea ne bucurăm, o stăpână, și acum ne izbăvește din nevoi și din chinuri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum zacă-n patul durerilor și nu este tămăduire trupului meu, ci mă rog ție, celei bune, care ai născut pe Dumnezeu, mântuitorul lumii și tămăduitorul bolilor, ridică-mă din stricăciunea durerilor. Ceea ce ești păzitoarea creștinilor nebiruită și rugătoarea neîncetată către Făcătorul, nu trece cu vederea glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm ție. Grăbește spre rugăciune și te nevoiește spre îmblânzire, apărând pururea pe cei ce te cinstesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Tinerii cei ce au mers din Iudeia în Babilon oarecând, cu credința treimii văpaia cuptorului au călcat-o cântând, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Când ai vrut să tocmești mântuirea noastră, Mântuitorule, te-ai sălășluit în pântecele Fecioarei, pe care ai arătat-o folositoare lumii. Binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri. Maică Preacurată, roagă pe Domnul milei pe care l-ai născut să izbăvească de păcate și de întinăciune sufletească pe cei ce strigă cu credință, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Comoară de mântuire și izvor de curăție, turn de tărie și ușă de pocăință, pe ceea ce te-a născut pe tine, ai arătat-o celor ce strigă, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De neputințele trupești și de păcatele sufletești, pe cei ce vin cu dragoste către acoperământul tău cel dumnezeiesc, învrednicește-i să fie tămăduiți, Născătoare de Dumnezeu, care ai născut nouă pe Mântuitorul Hristos. Nu trece cu vederea pe cei ce au trebuință de ajutor la tine, Fecioară, pe cei ce cântă și te prea înalță întru tot vecii. Tămăduiește neputința sufletului meu și durerile chinurilor mele, Fecioară, ca să te slăvesc curată în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul.
bogăție de tămăduiri veri și fecioară, celor ce te laudă și prea înalță nașterea ta cea de negrăit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu adevărat, născătoarea de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, preacurată fecioară, noi cei izbăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de trup. Să nu întorci fața ta de la izvorul lacrimilor mele, fecioară, care ai născut pe Hristos, cel ce a șters toată lacrima de pe fața tuturor. Umple de bucurie inima mea, fecioară, ceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, amin. Cu strălucirea luminii tale luminează, fecioară, negura neștiinței și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, născătoare de Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe mine, care zac de boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, fecioară, și mă întoarce din boală în sănătate. O prea minunate nor, Maica lui Dumnezeu, pe cei care se luptă cu noi surpei cu dreapta ta, cea stăpânitoare și atotputernică, și celor ce sunt în necazuri le ajută, pe cei asupriți îi mântuiește și dezleagă de păcate pe cei care se roagă ție, că toate le poți câte le voiești. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Pentru toți care scapă cu credință într-un acoperământul tău cel puternic, te rogi, ceea ce ești bună, că noi, păcătoșii, nu avem altă izbăvire către Dumnezeu în nevoi și în necazuri, pururea fiind încărcați cu multe păcate, Maica Dumnezeului celui de sus, pentru aceasta cădem înaintea ta, să ne izbăvești pe noi, robii tăi, din toate nevoile. Tuturor necăjiților bucurie și asupriților folositoare și flămânzilor dătătoare de hrană, străinilor mângâiere, celor învăluiți adăpostire, bolnavilor cercetare, celor neputincioși acoperământ și sprijinire, toiac bătrâneților, tu ești preacurată, Maica Dumnezeului celui de sus. Pentru aceasta, ție ne rugăm, grăbește și miluiește pe robii tăi. Bucură-te, fecioară preacurată, bucură-te, cinstitul sceptru al Împăratului Hristos, bucură-te, ceea ce ai crescut strugurile cel de taină, bucură-te, ușa cerului și rugul cel nears, bucură-te, lumina a toată lumea, bucură-te, bucuria tuturor, bucură-te, mântuirea credincioșilor, bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, stăpână. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, lauda toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare, bucură-te, ceea ce ești sfeșnic de aur, bucură-te, preacurată, care ești slava creștinilor, bucură-te, Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, rai, bucură-te, masa cea dumnezeiască, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapă de aur, bucură-te, bucuria tuturor. Pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii, cu cântări să o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe, mi se îmbolnăvește trupul și slăbește sufletul meu. La tine scap, ceea ce ești plină de daruri, nădejdea tuturor celor fără de nădejde, tu mi-ajută. Stăpâna și Maica izbăvitorului, primește rugăciunea nevrednicilor tăi robi, ca să fii folositoare către cel ce s-a născut din tine, o stăpână a lumii, fii mijlocitoare. Cântăm cu o sârdie acum cântare de bucurie ție, celei întru tot lăudată născătoare de Dumnezeu. Cu înainte mergătorul și cu toți sfinții, roagă-L născătoare de Dumnezeu ca să ne mântuiască pe noi. Toate oștile îngerești, înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Milostivă fii mie, smeritul, că afară de tine altă scăpare nu știu eu, cel ce sunt plin de tot felul de păcate. Miluiește-mă, nădejdea creștinilor! Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi!
Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân, noi păcătoșii robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrășmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-ne nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim în Tine, ci să ne mântuim prin Tine în nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Încă ne rugăm să fie păzită biserica noastră, țara aceasta, orașul acesta și toate orașele și satele de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și lesne iertător să ne fie nouă bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru și să-și întoarcă toată mânia care pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de îngrozirea Lui cea dreaptă, care este asupra noastră, și să ne mântuiască pe noi. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe. Milostiv fi nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.